Salutare! Bine ați revenit pe aventurile cool. Astăzi vreau să jucăm un nou joc care se numește Overtake. Și trebuie să conducem. Uite, acolo în sus, în colțul din dreapta, ne arată câți bani avem și vreau să cumpăr aceasta de 222 de bani. Gata, am cumpărat-o. Acum, după cum puteți vedea, suma ne-a scăzut și haideți să începem jocul. Uitați, este o mașină și nu trebuie să dăm în ea. Și trebuie să ajungem la finish. Aici. Am făcut accident. Scuzați-mă că vorbesc așa mai încet, doar că am... de pe ce m-am trezit. Și n-am cum să vorbesc așa. Hai, îmi cumpăr și asta. Tap to play. Ok. Nu știu ce vă stai acum, am dus eu de sub, dar lasă. Ce mașină frumoasă în fața mea, cred că o am și eu, pentru că îmi dau niște mașini pe gratis. La prima oară, da. Și să știți că ăștia tot player sunt. Am ajuns pe level 3 la finish. Și mi-a dat niște bănuți. Nu vreau mașina asta, că e un râpci. Am să-mi cumpăr speed-ul. Și am să-mi cumpăr iar speed-ul. Ok. Și am făcut accidentul. Ce frumoasă e mașinuța asta. Dar nu vreau să iau. Nu vreau. Ok, vreau să vă spun, înainte să începem, o altă cursă. Vreau să vă spun că eu filmez singură, deoarece, pentru că am videoclipul trecut, nu v-am spus, am uitat. Filmez singură deoarece eu, cu prietena cu care eu filmam, de obicei, suntem plecate amândouă în alte țări. Eu în America și ea în... nu mai știu cum se numea. Nu mai știu cum se numea țara aia. Da, și ea în Anglia. Și de asta nu putem filma împreună. Ok. O nouă cursă. Iar merg pe sub mașini. Da, mersul pe sub mașini nu prea e bun. Nu știu de ce mă pune așa. Adică...
sunt un pic răgușită. Că am fost la mare. Și dacă auziți un ceas pe fundal, da, este un ceas care face așa clac, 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 clac. Ok. Mai facem o cursă și trebuie să ne luăm la revedere. Haideți, ultima cursă să o câștigăm, ce zice? El mă bagă pe sub mașină și pierd. Nu, trebuie să facem o cursă pe care să o câștigăm și aia va fi ultima. De acord? Așa zic că da. Vreau să câștigăm această cursă, indiferent pe ce loc ajungem, vreau să o câștigăm. Uitați, finish-ul, îl văd acolo. Level 4 am. Nu e foarte rău. Bun, și cam atât a fost pentru a vreau frumos să dați un like, subscribe, share și noi ne vedem data viitoare. Pa!